Se respinge ca nefondată sesizarea unui grup de deputați ai fracțiunii parlamentare Partidul Liberal Democrat din Moldova pentru controlul constituționalității hotărârii Parlamentului numărul 172 din 15 octombrie 2015 privind încuviințarea ridicării imunității parlamentare deputatului în Parlament Vladimir Filat. 6. Se recunoaște constituțională hotărârea Parlamentului numărul 172 din 15 octombrie 2015 privind încuviințarea ridicării imunității parlamentare a deputatului în Parlament Vladimir Filat. 7. Prezenta hotărâre este definitivă, nu poate fi supusă niciunui căi de atac, intră în vigoare la data adoptării și se publică în Monitorul Oficial al Republicii Moldova.